Doamnelor și domnilor, bună seara și bine ați venit la emisiunea Cuvântul care deschide. Nu există cuvânt care să deschidă mai mult inima, mintea, sufletul, viața, decât ceea ce numim Cuvântul lui Dumnezeu. Știu că într-o lume agitată, în care fiecare dintre noi suntem tracasați de diferite probleme, încercăm să găsim rezolvare la diferite presiuni, este foarte puțin timpul acela care ne-a mai rămas să citim, să sorbim din Cuvântul lui Dumnezeu. În această seară însă, cu ocazia emisiunii noastre, sper să vă faceți timp în programul dumneavoastră și să fiți alături de noi până la sfârșit, pentru că avem doi invitați de excepție. Poate că la un moment dat va fi mai greoi pentru noastră, pentru că unul dintre invitați vorbește doar limba engleză. Dar vă promitem că tot ceea ce va fi pentru zidirea noastră. Împreună cu noi se află domnul Cameron Scottfield. Bună seara, bine ați venit. Welcome. Thank you. Și domnul Norbert Cristea. Bun venit, Norbert. Mulțumesc. Ai adus un invitat special în seara aceasta. Ne bucurăm pentru privilegiul de a fi împreună. Spune-ne câte ceva despre viața ta, Cameron. Invited person, tell us something about your life, Cameron. My life was a typical Adventist life. Viața mea a fost o viață tipic adventistă. I was raised and born in the church and I attended the Adventist schools. Am fost născut și crescut în biserică și am urmat școlile adventiste. I had my time of experiment in the world. Am avut timpul meu de experimentări în lume. And then in my early 20s I began to seek after the Lord again. Și apoi, după 20 de ani, am început să-L caut din nou pe Dumnezeu. A few years ago I began to study the writings of Alonzo Jones, A.T. Jones and E.J. Wagner. Cu câțiva ani în urmă, însă, am început să studiez scrierile lui A.T. Jones și Wagner. And I found there are some things that have become very precious to me, so I've now dedicated my life to sharing it with others. Și am găsit lucruri acolo care au devenit foarte prețioase sufletului meu. Și acum am dedicat viața pentru a împărtăși aceste lucruri cu toți cei care au nevoie de ele. Aș vrea să spun câteva cuvinte despre lucrul acesta pe care l-a amintit Cameron pentru toți telespectatorii noștri care nu știu cine sunt Wagner, Jones și așa mai departe. La nașterea Bisericii Adventiste în lumea întreagă, lucrurile au fost într-o căutare. Ei aveau dorința aceasta să-L vadă pe Hristos revenind pe norii cerului, de aceea este numele Adventist, de la advenio venire, la așteptători. Însă aveau dificultăți în a armoniza mântuirea în contextul faptelor și al credinței. În anul 1888, la o întâlnire generală a Bisericii Adventiste din întreaga lume, doi tineri predicatori, Jones și Wagner, au prezentat poporului adventist din lumea întreagă de la vremea respectivă o solie numită solia îndreptățirii sau neprihănirii prin credință. În primă instanță, lucrurile au fost foarte rezervate, pentru că se știa de faptul că trebuie păstrată și legea lui Dumnezeu. Și atunci, dacă trebuie păstrată legea lui Dumnezeu, ce ne mântuiește? Așa că domnul Cameron și-a consacrat ultimii ani din viață studiind neprihănirea prin credință predicată de John și Wagner începând din 1888. Cum a schimbat viața ta aceste învățături? Cum au schimbat viața ta? What I found in their writings was a way to read the Bible in a manner in which we seem to have forgotten. Ceea ce am găsit în scrierile lor este o manieră de a citi scripturile pe o cale pe care se pare că am uitat-o. We are to approach the Word of God as a little child does. Trebuie să ne apropiem de Cuvântul lui Dumnezeu așa cum face un mic copilaș. We are to simply just read it as it reads. Trebuie să citim Cuvântul așa cum scrie. But today we are surrounded with theology and philosophy, and we seem to be trying to read more into the Word of God than God intended. Dar astăzi suntem înconjurați de teologie, de filozofie și se pare că avem tendința să citim în Cuvântul lui Dumnezeu mai mult decât este scris acolo. And so now we have in Christianity
got ourselves very, very confused. Și în creștinism am ajuns atât de confuzi în ce privește Cuvântul lui Dumnezeu în aceste zile. Cum putem să ne mai apropiem de Cuvântul lui Dumnezeu ca un copil când deja în mintea noastră The word of God as a child, sunt atâtea direcții? when in our mind we have already so many directions. Biserica tradițională are o direcție. Traditional church has a direction. Critica liberală are o altă The direcție. liberal criticism has another direction. De unde să știm noi cum ar trebui să privim Biblia? How can we know which way we should look at the Bible? With very much prayer, obviously. Evident, cu multă rugăciune trebuie să privim Cuvântul lui Dumnezeu. The same question was needed, an answer was needed to the same question in the year 1888. Aceleași întrebări, i s-a cerut o întrebare în anul 1888. The church was needing to be led back to the simplicity of God's word. Biserica trebuia să fie condusă înapoi la simplicitatea Cuvântului lui Dumnezeu. And so these men, Jones and Wagner, were sent by God to show us again how to read it. Și de aceea Dumnezeu a trimis acești doi bărbați, Jones și Wagner, ca să ne învețe din nou cum să citim Cuvântul lui Dumnezeu. Explică-ne în câteva cuvinte care a fost solia lui Jones și Wagner. Explain to us in a few words what was the message Jones and Wagner have brought. The message that came through Jones and Wagner Mesajul care a venit prin Jones și Wagner was a message that firstly identified our sense of need. era un mesaj care sublinia în primul rând nevoia noastră, simțământul nevoii noastre. That sense of need is that there is nothing that we can do to merit salvation. Acest simțământ al nevoii se naște când înțelegem că nu este nimic pe care noi să-l facem ca să merităm mântuirea. In Isaiah 64 verse 6 it says that even our righteous acts are as filthy rags. În Isaia 64 cu versetul 6 ni se spune că chiar faptele noastre bune sunt ca o cârpă murdară. They brought to the church the message of righteousness by faith. Și ei au adus bisericii mesajul neprihănirii prin credință. That word righteousness is better understood if we understand it in a literal sense. Acest cuvânt neprihănire este mai bine înțeles atunci când îl luăm literal. Ce înseamnă cuvântul literal? What does it mean literally? Like literally would be right doing. În mod literal ar trebui luat ca făcând bine, făcând drept, Fără prihană. acționând drept. Righteous itself means morally upright. Neprihănit înseamnă vertical din punct de vedere moral. If our heart is morally upright, then we will have perfect right doing in our lives. Dacă inima noastră este verticală sau corectă, dreaptă din punct de vedere moral, sigur că vom avea fapte drepte în viața noastră care se vor vedea. The problem we have, though, is that our heart is desperately wicked, as the scriptures say. Problema pe care noi o avem însă este că inima noastră este disperat de păcătoasă, de rea. And so even if our imitation or copying of God's law is 100% correct, Și chiar dacă imitarea sau copierea legii lui Dumnezeu ar fi 100% corectă, if it is we ourselves performing the act, it is sin. dacă suntem noi cei care împlinim ascultarea, este totuși doar păcat. In Romans chapter 6 it says that there is none that doeth good. În Roman, capitolul 6, ni se spune că nu este niciunul care să împlinească voia lui Dumnezeu, să facă binele. Această afirmație ar putea supăra pe unul dintre telespectatori. This affirmation could upset some of the listeners. Pentru că am stat de vorbă cu foarte mulți oameni și la un moment dat am vrut să mă rog pentru cineva. Because I speak with many people and at some point I wanted to pray with somebody. Și mi-a spus speriat, dar de ce să rugați pentru mine? And he was anxiously answering, why do you need to pray for me? Rugați-vă pentru aurolaci, pentru păcătoși, pentru oameni răi. Pray for the drug addicted, for the people on the street, for the evil Eu ones. sunt un om bun, I am a good person. eu fac binele. I am doing good things. Bisericile creștine sunt pline de oameni care fac binele.
And the Christian churches are full of people that are doing good things. De ce n-ar trebui să supere ceea ce ați spus pe oameni? Why do you think there is nothing that should upset people in what you just said? There is the reality, the reality of what I've just said is something that does upset the carnal heart. Realitatea cuvintelor pe care le-am spus poate fi de natură să supere inima firească. Because we think we want to do something to save ourselves. Pentru că întotdeauna ne dorim și ne gândim că am vrea să facem ceva ca să ne putem mântui pe noi înșine. And we have many high standards. Și avem standarde înalte And we do our best to meet those standards. și facem eforturi ca să împlinim aceste standarde. But if the Word of God says that there are none that does good, that means there are none. Dar dacă cuvântul lui Dumnezeu spune că nu este niciunul care să facă binele, nici unul măcar, atunci înseamnă că așa stau lucrurile. Nu înseamnă asta că fugim de responsabilitate personală? Doesn't this mean that we are running away from personal responsibility? Face Domnul. The Lord is doing it. Eu nu fac nimic. I don't have to do anything. Eu nu fac nimic pentru mântuire. I don't have to do anything to be saved. Face El. He's doing everything. Eu stau cu mâinile încrucișate. I can fold my hands because I can't do anything anyway. Ce spuneți? What do you think? If the story finished there, then you would be correct. Dacă istoria s-ar opri aici, atunci ai avea dreptate. But this is why the message is called righteousness by faith. De aceea mesajul se numește neprihănire prin credință. Or better understood, right doing by faith. Sau mai bine înțeles, înfăptuire dreaptă prin credință. Fapte drepte prin credință. In Romans chapter 14 verse 23 it says that what is not of faith is sin. În Roman capitolul 4 versetul 8 ni se spune că ceea ce nu vine din credință e păcat. 14 cu. Mulțumesc. Așa? Our faith must bring into our experience the right doing of God himself. Credința noastră trebuie să aducă în experiența faptelor noastre faptele bune ale lui Dumnezeu însuși. In Philippians chapter 2 it says that it is God that works in us both to will and to do. În Filipeni capitolul 2 ni se spune că Dumnezeu este cel care lucrează de asemenea voința și înfăptuirea. There is a part that we have to play there. Este o parte pe care noi trebuie să o Care? împlinim. Which? Choice. Alegerea. In Romans it also talks about different influences upon us. We can yield our members as servants to sin. În Romani se spune de asemenea că sunt diferite influențe asupra noastră și noi putem să cedăm mădularele noastre păcatului Or as servants to the righteousness sau of ca God. slujitori ale neprihănirii lui Dumnezeu. Poate ar spune cineva în această seară, dacă Dumnezeu n-ar fi în mintea noastră, n-am avea posibilitate nici măcar să alegem. Maybe somebody will say tonight that if God won't be already in our minds, we won't even be able to choose. Well, Așa că nici aceasta nu ne aparține, că aparține lui Dumnezeu. So somebody might mean that even the choice can belong to God. It might not be ours, even that. that could be said, yes. Da, poate fi spus în acest fel, We need to trust God though that he has given us free will. însă trebuie să ne încredem în Dumnezeu pentru că El ne-a dat voința liberă. The reason so many people don't choose God Motivul pentru care atâți oameni însă nu-L aleg pe Dumnezeu is because they don't have a sense of need. este faptul că nu simt nevoia după El, nu au un simțământ al nevoii. Many of us as Christians are like sailors on the sea. Mulți dintre noi creștinii suntem ca niște oameni care Marinari pe mare. marinari pe marea întinsă. And when things in life get hard and the storm is blowing, then we cry out to God. Și atunci când lucrurile în viață încep să se înrăutățească și valurile și furtuna urlă, începem să strigăm după Dumnezeu. And he delivers us from the situation in life that we are unable to handle. Și El ne liberează din situația în viață pe care nu o putem suporta sau nu o putem descurca singuri. But when the sea is calm again, Dar când marea se liniștește din nou, we forget all about God. uităm de Dumnezeu, We forget all about Jesus Christ. uităm cu totul de Domnul Iisus Hristos.
We need a constant communion and fellowship with Jesus Christ. Avem nevoie de o comuniune constantă și de o părtășie continuă cu Domnul Isus Hristos. The only way that we can have that is if we recognize our condition. Singurul mod în care putem avea această comuniune este dacă ne admitem starea. If everything that I do of myself is as filthy rags as Isaiah says, Dacă tot ceea ce fac singur de la mine însumi este ca niște cârpe murdare, așa cum spune Isaia, then that will cause me to be reaching out more for God to be working in my life. atunci acest lucru mă va face să mă întind, să mă îndrept spre Dumnezeu care să lucreze în viața mea. Many people read in Philippians chapter 2 that we are to work out our own salvation with fear and trembling. Mulți oameni citesc în Filipeni 2 faptul că trebuie să ne lucrăm propria mântuire cu frică și cu tremur. And they wonder what that fear and trembling is. Și se întreabă ce înseamnă această frică și cu tremur. That fear and trembling is that we ourselves will be found doing the work. Frica și cu tremurul ar trebui să vină din faptul că vom fi găsiți făcând lucrurile noi înșine. For it is God that is to work in us both to will. Pentru and că to este do. Dumnezeu cel care trebuie să lucreze în noi voința ca și înfăptuirea. În momentul în care John și Wagner au prezentat aceste învățături, When care a those fost men reacția? have presented these teachings, what was the reaction? The reaction was not a positive reaction. Reacția nu a fost o reacție pozitivă. There were many people in the church who had developed what they thought was a Christian character. Erau mulți oameni în biserică care deja dezvoltaseră ceea ce ei credeau a fi un caracter creștin. Where they had been trying really hard to train themselves to do what God wanted. Care au încercat din toate puterile să facă ceea ce ei credeau că Dumnezeu așteaptă de la ei. But they had been doing it in their own strength. Dar o făceau în puterea lor proprie. Jesus Christ said that there were many in the day of the second coming Domnul Isus ne spune că vor fi mulți în ziua celei de-a doua veniri that will cry out, Lord, Lord, care vor striga, Doamne, Doamne, but they will not enter in. dar nu vor intra în împărăția Lui. They will say, we cast out devils in your name. Ei vor spune că noi am izgonit demoni în numele Tău. We preached the gospel. Am predicat Evanghelia. We did many wonderful works. Am făcut multe lucrări minunate. But Jesus says to them, Dar Isus trebuie să le spună, depart from me, you that work iniquity. îndepărtați-vă de la mine voi, cei care lucrați fără de lege. What was the problem? Care urma să fie problema? The problem was we. Problema era Noi am Noi. lucrat. noi am lucrat. We did the works. It was we ourselves that has been doing this. Noi am fost cei care am făcut toate aceste lucruri. And in 1888, this is what God was seeking to bring the people to an understanding of. Și în 1888 acest lucru vroia Dumnezeu să-l descopere oamenilor că dacă ei sunt cei care fac lucrurile acestea, vor fi lăsați pe din afară. Ce valențe profunde rezultă din această solie, dincolo de a pune în locul tău pe Dumnezeu? That are resulting from this message to put God instead of you in the center. Pentru că noi acum, majoritatea creștinilor, Because we here today, most of the Christians, majoritatea predicatorilor, the most of the preachers, nu spun eu, prin puterea mea, fac anumite lucruri. they are not saying that we, through our power, we are doing this or the other. Este așa numita filozofie politically correct. There is this philosophy about being politically correct. Aceasta s-a infiltrat și în biserică, And this has been creeping in the churches as în well. orice biserică creștină. In every church, every Christian church. Foarte rar vei găsi vreun predicator It's very rare that you will find a preacher care să spună eu sunt mare, eu sunt bun, urmați-mă pe mine. that will say today, I am great, I am good, follow me. A devenit politically corect ca toată lumea să-L înalțe pe Isus. It has become politically correct to lift up Jesus. Teologic corect. Theologically correct. De vreme ce nu se mai predică, noi am făcut, noi am dres, And because nobody preaches still that we are doing or we have
Cum știm că am înțeles neprihănirea prin credință? How can we know for sure that we have understood the righteousness by faith? Care sunt aspectele adânci ale acestei probleme? What are the deep aspects of this understanding? The deep aspects of the understanding are that the only way we can be saved Aspectele adânci ale acestei înțelegeri sunt faptul că singura cale pe care putem fi mântuiți is if we have a life that is filled with the perfect obedience of God Himself. Înțelegerea faptului că singura cale pe care vom putea fi mântuiți vreodată este a avea viața umplută de faptele desăvârșite ale lui Dumnezeu însuși. You talk about political correctness. Ați vorbit de corectitudine politică. One of the things that one of the ways in which we talk about our working for God today O cale prin care vorbim despre ceea ce face Dumnezeu pentru noi astăzi, is we think He gives us the strength noi credem că El ne dă puterea and then we go and do it. și noi mergem și împlinim ceea ce trebuie făcut. And because He gave us the strength, we can't claim to have done it. Și pentru că El ne-a dat puterea, nu putem să pretindem că noi am făcut lucrurile acestea. But the interesting thing is that we still did it. Dar partea interesantă este că noi încă credem că noi am făcut ceea ce a fost împlinit. He just gave us the strength. El doar ne-a dat puterea să împlinim. But if God gives us anything, Dar dacă Dumnezeu ne dă orice ne da, whether it's talents, chiar dacă ne dă talente or it's money, sau bani or it's strength, sau putere, He gives it to us so He can use it Himself. El ni le dă pentru ca să le folosească El însuși în noi. One of the interesting things about the life of Christ Un lucru interesant cu privire la viața Domnului Hristos is that He Himself did not do His own works. este faptul că El însuși nu a făcut lucrările pe care le-a făcut pe pământ. El zicea să nu cumva să credeți că eu, ci Tatăl care locuiește în mine, a făcut lucrul He acesta. said that, don't believe that it is me, but the Father that lives in me. Yeah, in John chapter 5 verse 30, He says, I can of my own self do nothing. În Ioan capitolul 5 cu versetul 30 El ne spune că de la mine însumi, spune, eu nu pot face nimic. And then when He was speaking with Philip, and Philip asked, show us the Father, Și când Filip a întrebat, arată-ne pe Tatăl, Christ was surprised. Domnul Iisus a fost uimit. Don't you know that it's not me doing the works? Nu știi că nu sunt eu cel care fac aceste lucrări? It is my Father that does the works. Este Tatăl meu care împlinește aceste lucrări în mine. And so Christ came into our experience with us. Așa că Hristos a venit în experiența noastră împreună cu noi. And there He showed us that moment by moment, Și prin asta ne-a arătat că moment cu moment He was depending upon the Father Himself to live His life in Him. El era dependent de Tatăl Său care trăia viața Lui în El. Deci, cine vorbește în seara asta la emisiune? Noi, prin puterea lui Dumnezeu, sau El vorbește prin noi? So who is talking tonight here? We with God's power, or He is talking through us? Our prayer is that God will be talking through us. Amen. Rugăciunea noastră este că Dumnezeu va vorbi prin noi. E o diferență mică, It seems like a small difference, dar esențială. but an essential one. An extremely essential one. Este extrem de importantă. It's the very center point of the message of righteousness by faith. Este chiar punctul central al întregului mesaj al neprihănirii prin credință. La ce te duce o astfel de înțelegere? To what is this leading you as you understand things this way? Where it leads you is to how it is that God works in us. Ceea ce ar fi pasul următor este să înțelegi cum se întâmplă acest lucru, cum lucrează Dumnezeu în noi. Because today we have many cliches. Pentru că astăzi avem atât de multe clișee în care vorbim. We have these wonderful phrases like the righteousness of Christ or Christ in you, the hope of glory. Avem astfel de fraze pe care le folosim, neprihănirea Domnului Hristos sau Hristos Voi nădejdea slavei. voi nădejdea slavei. But we seem to struggle to understand how they actually relate to our
practical life. Dar se pare că avem dificultăți a înțelege cum se aplică ele la viața noastră practică. În acest context există un proverb românesc, să zicem, In this context we have a Romanian saying care zice: a te lupta cu tine însuți este lupta cea mai grea. which says that to fight with yourself is the most difficult war, A te învinge pe tine însuți este biruința cea mai frumoasă. and to overcome yourself is the most beautiful victory. Deci ceea ce spuneți noastră aici este că noi, ca oameni, avem datoria ca în fiecare clipă, dacă este posibil, să spunem nu eu, ci tu să locuiești în mine. So what you're trying to tell us is that we as people, we have to at every moment pray the prayer, not us, not me, but you, Lord, should live in me. This is the perfect example that Jesus Christ set. Acesta este exemplul desăvârșit pe care Domnul Hristos ne l-a dat. Adică în fiecare dimineață, când ne trezim, avem de gândit o logică a zilei. So every morning when we wake up, we have to look ahead toward the day and plan. Putem avea mai multe variante. And we might have more options. Una dintre cele mai comune este aceasta: And the most common one would be this. Doamne, îți mulțumesc că m-ai trezit. Thank you, Lord, that you woke me up. Te rog să mă ajut să fac astăzi programul pe care mi l-am propus. Please help me today to fulfill the schedule that I've prepared for myself. Să înțeleg că asta este o cale care nu este foarte bună. So you mean to tell us that this is not the best option? Și cea mai bună opțiune este: Doamne, te rog să mă conduci Tu la fiecare pas. A better option would be, Lord, please you have to lead me at every step. Și tot ceea ce fac să fie făcut de Tine prin mine. And everything I'm doing should be done by you through me. Yeah, that's exactly correct. Da, Asta este ceea ce vreți să spuneți. This is what you want to underline, what you want to say. Da, acest lucru este corect. Mă bucur că am ajuns în acest moment, pentru că aici intervine o problemă. And I'm glad we got here, because here we might reach to a question. Unde este rațiunea? Where is our reasoning? Dumnezeu ne-a dat înțelepciune, ne-a dat minte. God gave us wisdom, He gave us a good mind, Avem două posibilități astăzi. and we have two options today. Uneori alegi. Trebuie să mergi într-o direcție sau în alta. Sometimes you have to choose. You go one way or the other. Dacă trăiești un soi de misticism din acesta impersonal, If you live a mystical life impersonally, Doamne, ghidează-mă Tu acum, fă Tu această alegere în locul meu. God, please guide me now and make this choice for me. Take this decision. Nu este riscant? Isn't it risky? Nu este cumva o chestiune subiectivă care uneori poate să fie mai slabă decât a alege rațional calea cea bună? Isn't it sometimes a weaker attitude than just choosing the best one, which seems better for your reason? There's nothing mystical about it at all, Nu este nimic mistic despre acest lucru, because God has given us a brain to exercise. pentru că într-adevăr Dumnezeu ne-a dat o minte pe care să o folosim. But it's to be a co-partnership. Dar trebuie să fie un parteneriat împreună cu El. While he is working with us and in us to do that which is right, În timp ce El lucrează cu noi și în noi ca să împlinim ceea ce este drept, he's still leaving the choice and the decision up to us. El încă lasă decizia deschisă în fața noastră. There is, whatever it is he has given us, it has a purpose. Tot ceea ce El ne-a dat să facem are un scop. There is a beauty to it though, Și este o parte frumoasă a acestui lucru totuși, because sometimes we're afraid of making the wrong decision. pentru că de multe ori ne temem să nu facem o decizie greșită, să nu luăm decizia cea proastă. And if we come to make the decision with a distrust of our own heart,
Și dacă ajungem la momentul deciziei cu o neîncredere în inima noastră, în noi înșine, because remember the heart is deceitful above all things. pentru că ne amintim că inima este nespus de înșelătoare și de deznădăjduită rea, To our mind, things might look right, în ce ne privește, lucrurile ar putea părea corecte, but Satan is the master of deceptions. dar noi știm că diavolul este maestrul înșelăciunilor. And so if we enter into the deciding situation, Și deci dacă ne angajăm în procesul de decizie, using the faculties that God has given us, folosind facultățile pe care Dumnezeu ni le-a dat, with the prayer, Lord, may your will be done, cu rugăciunea, Doamne, facă-se voia Ta, we have the comfort and the assurance that He's going to guide our minds aright. avem confortul și asigurarea că El ne va călăuzi mintea în direcția corectă. Ce spuneți este fabulos. What you are saying is awesome. Această veste ar trebui cunoscută de către toți oamenii. This good news should be known by all people. De ce suntem noi atât de încăpățânați? Why are we people so stubborn? Dorind să facem noi. Wishing to do ourselves. E o bătălie care vizează indirect și porunca întâia Decalogului? Maybe there is a battle behind this that is directed against the first commandment in the commandments of God. Cine conduce? Who is leading? Cine este Dumnezeu? Who is God? El sau eu? It is Him or it is me? E adevărat lucrul acesta? Do I understand correctly this? That's the exact challenge that it comes down to at the end of the day. Aceasta este cu adevărat provocarea la care ajungem la sfârșitul zilei. Isaiah chapter 58 verse 13, Isaia 58 cu versetul 13, which talks about the beauty of the Sabbath, care ne vorbește despre frumusețea sabatului, talks specifically about not doing our own works. vorbește în mod direct despre a nu face lucrările noastre. We are in a time where God is wanting to reveal Himself to the world. Trăim în niște timpuri în care Dumnezeu este doritor să se descopere pe sine însuși lumii. In the same way in which He did in the life of Jesus Christ. În același fel în care s-a descoperit lumii prin viața Domnului Isus Hristos. And so God is wanting a people who will come to this understanding. Și Dumnezeu caută un popor care să ajungă la înțelegerea acestor lucruri, That they're in danger if they're doing their own works. că sunt în pericol să împlinească lucrările lor singuri. So that God can reveal Himself to the world. Pentru ca Dumnezeu să poată să se arate pe sine lumii. There's also another beautiful element to this. Și mai este un element foarte frumos care se adaugă acestei imagini. An element which appeals very much to those that are not necessarily in the Christian faith. Care apelează, care atrage în mod special pe cei care nu sunt în mod necesar legați de credința creștină. But they have been out there in the world and they've been trying to live their life, but they've only made a mess of it. Și care sunt în lumea aceasta și au încercat să-și aranjeze viața și să o trăiască frumos, dar au făcut o catastrofă din ea. In my ministry, as I meet with people out there, Când întâlnesc cu oameni pe stradă, în locuri publice, oriunde unde mă mișc, I meet with people who are afraid to get out of bed in the morning. uneori întâlnesc cu oameni care se tem să-și înceapă ziua dimineața să se dea jos din pat. Because they feel like everything they touch falls apart. Pentru că uneori simt că orice încep, de orice se ating, se distruge, se destramă. And then what the mistakes that they make affect others as well. Și apoi greșelile pe care le fac afectează și pe alții la rândul lor. And they hate it. Și urăsc acest lucru. Whereas through this awesome message, Pe când cu acest mesaj atât de frumos, they are able to recognize that there is another way they can live their life. pot să descopere faptul că există o altă cale pe care pot să-și trăiască viața. That God loves us so much that He just wants to step in and take care of these things for Că us. Dumnezeu ne iubește atât de mult încât El este dispus, pregătit să intervină, să își facă simțită prezența și să ia în control aceste lucruri pentru noi. Cameron, ești un evanghelist de succes. Cameron, you are an evangelist that has success. Ai drag de a povesti despre această veste bună.
I can tell that you love to talk about this good news. În studioul nostru Absolutely. simțim lucrul acesta. Here in our studio we can feel that this is Se happening. transmite până la telespectatorii noștri. And it's permeating all the way through our viewers. Da, dacă totuși nu simțim această dorință de a ne pune la dispoziția lui Dumnezeu. What if still we don't feel this desire to open up ourselves and let ourselves open to God's working in us? De ce să facem dacă nu simțim? What can we do? What should we do when we don't feel this need? Number one, we can take God at His word. Numărul 1, trebuie să luăm pe Dumnezeu pe cuvânt. If His word says there is none that does good, it's what it says. Dacă Biblia ne spune, și așa este, că nu este niciunul care să facă binele, înseamnă că acest lucru este real. If it says all our right doing is as filthy rags, then that's what it says. Dacă Biblia ne spune că toate faptele noastre bune sunt ca niște cârpe murdare, atunci așa spune și așa trebuie să știm că este. And so we've got two options. Și deci avem două opțiuni. We can take God at His word, Putem să luăm pe Dumnezeu pe cuvânt or we can ignore His word, sau putem să ignorăm cuvântul Său. and we can continue to do things in our own strength Și and to putem- do it ourselves. Sau putem astfel să continuăm să facem lucrurile în puterea noastră și să le facem noi înșine. And God, in His mercy, will permit us to make some terrible mistakes. Și Dumnezeu, în mila și în dragostea Lui, ne va îngădui să facem niște greșeli teribile And they may affect more than just ourselves. și s-ar putea ca să afecteze și pe alții în jurul nostru, în afară de noi. And that will cultivate within us a fear and a trembling of doing our own works. Și aceasta va aduce în noi o teamă și un tremur cu privire la ceea ce noi putem să facem. The refreshing part of this message Partea frumoasă, partea îmbucurătoare a acestui mesaj that gives me so much peace, because I'm one of those people, if I touch something, it falls apart. care îmi dă mie foarte multă pace, pentru că și eu sunt unul dintre acele persoane care simt că de multe ori orice ating se destramă, se dezbină. Is that if it's not me doing the works, Partea frumoasă este că dacă nu sunt eu cel care împlinesc lucrurile din viața mea, and it's God that is doing the work, ci este Dumnezeu cel care lucrează, then He takes care of the consequences. atunci El are grijă de consecințe. If I am persecuted for my faith, Dacă sunt persecutat pentru credința mea, or maybe God leads me to change my diet and the food I eat, și Dumnezeu poate că mă conduce să-mi schimb dieta și ceea ce mănânc de obicei, I didn't do it. nu eu am făcut acest lucru. God did it. Dumnezeu a împlinit aceasta. And we can hide behind Him and we don't have to stress or worry. Și ne putem ascunde în spatele Lui și nu trebuie să ne stresăm sau să ne îngrijorăm. It may be a very hard thing to come to realize to begin with. S-ar putea să fie un lucru foarte dificil să ajungi să-l percepi, să-l înțelegi la început, But if we will look back at our life and confess and be honest that we haven't done a very good job of it, dar dacă ne uităm înapoi în viața noastră, în trecut, și descoperim că nu am împlinit lucrurile așa cum ne-ar fi plăcut să le facem, cum trebuia să le facem, then this is a message that brings peace to the heart. acest mesaj pe care îl discutăm astăzi este o veste care ne aduce pace în suflet, ne spune că se poate și altfel. Îmi place mult lucrul acesta. I like very much this way of looking Dacă at Dumnezeu things. este Cel care lucrează în noi, If God is the one that works in us, dacă cerem asta cu ardoare și sinceritate, if we are asking this with sincerity and a great desire, El poartă de grijă și consecințelor. He is bearing the consequences. He is taking care of them. Extraordinară această idee. It's an extraordinary thought. Cameron, cum ai experimentat puterea acestui cuvânt al lui Dumnezeu în viața ta de când ai aprofundat aceste lucruri? How did you experiment the power of God's word in your life since you have discovered these things in the Bible? S-a schimbat ceva substanțial? Did anything change in your life? S-a modificat ceva din comportamentul tău exterior? Has anything modified in your behavior, exterior behavior? My entire life has changed. Viața mea întreagă s-a schimbat. And I'm not saying that my life is now perfect. Și nu pretind că viața mea este acum desăvârșită,
because my faith still fails at times and I take the work into my own hands. Pentru că și credința mea uneori se slăbește și iau lucrurile în mâinile mele proprii. But I have now so much more peace and quietude in my heart than I've had before in my life. Dar acum ajung să am cu atât mai multă pace în viața mea decât am avut înainte. By nature, I'm a very stressful person. Prin natura mea sunt un om foarte stresat, foarte îngrijorat. You cannot tell. I worked for many years on a farm. Am lucrat pentru mulți ani pe o fermă. And every day I would have to pray for 1 hour because I was so scared of going to work. Și în fiecare zi trebuia să-mi iau o oră întreagă de rugăciune pentru că eram atât de temător, mă temeam pentru ceea ce aveam de făcut în timpul zilei. Because everything I touched would fall apart. Pentru că tot ceea ce încercam să fac se strica, se distrugea. One day I totaled some of the equipment. I destroyed some of the equipment of the man I was working for. Într-o zi am distrus unul dintre echipamentele omului pentru care lucram. And he saw it and he came running up to me. Și el a văzut acest lucru și a alergat spre mine. And he asked me if I was going to destroy everything that he owned. Și m-a întrebat, ai de gând să distrugi tot ceea ce am aici în fermă? Because that was had been my experience working for him. Pentru că aceasta era experiența mea lucrând pentru el până atunci. And so I've had a sense of need constantly with me. Și aveam un simțământ constant al nevoii care mă urmărea. And this problem of not being able to do things right Și problema aceasta cu neputința mea de a face lucrurile cum se cade, cum trebuie, has been my experience in many other aspects of life. a fost experiența mea în multe alte aspecte ale vieții mele. I now travel the world. Acum am ajuns să călătoresc în lumea întreagă. I visit with the homes of people and stay with them that I've never met before. Vizitez casele oamenilor și locuiesc cu cei pe care niciodată nu i-am văzut înainte. I share the message of righteousness by faith in many countries. Împărtășesc această veste a neprihănirii prin credință în multe țări ale lumii. Sunt deschiși oamenii să audă așa ceva? Are they open to hear such good news? Very much so. Foarte, foarte deschiși. În seara asta, cuvântul care deschide a fost chiar la el acasă. So tonight, the word that opens was right here at home. Yeah. And so the reason I'm sharing about that I travel, Și motivul pentru care începusem să spun că sunt atât de mult pe drumuri and I meet with many people I don't know, și mă întâlnesc cu oameni pe care nu i-am întâlnit înainte, is because I'm a shy person and I don't like traveling. este pentru faptul că în mod firesc sunt un om timid și nu-mi place să călătoresc. Most of my circumstances in life are not comfortable to me. Cele mai multe din circumstanțele vieții mele nu sunt circumstanțe confortabile pentru mine însumi. And I'm scared of making things worse as well. Și mă tem ca nu cumva să fac lucrurile mai rău, chiar în viața mea. But this beautiful message Dar acest mesaj frumos contains the solution that I need for my personal problems. conține o rezolvare de care am nevoie eu însumi în fiecare zi. Because my life is constantly like a storm on the sea. Pentru că viața mea este în mod constant ca o furtună pe valuri. I never know where I'm going to be next week or how I'm going to have the money to get there. Niciodată nu știu unde voi fi săptămâna viitoare sau de unde voi avea banii să ajung acolo. I'm in many situations that I don't know how to deal with. Ajung în multe situații cu care nu știu cum să cooperez. But I have many people look at me and they say, Cameron, you don't stress about anything. Dar am oameni care se uită la mine și îmi spun, Cameron, dar nu se pare că te stresezi cu niciuna din aceste lucruri. And I don't have to stress. Și nu am de ce să mă stresez. Because I don't have to work things out. Pentru că nu am de ce să aranjez lucrurile singur în viața mea. When I come to any experience in life that I know it's not in me to be able to cope with, Când ajung la oricare din experiențele vieții mele în care știu că nu am capacitatea să mă descurc, I be honest with God and I say, God, I can't. sunt onest cu Dumnezeu și îi spun, Doamne, nu pot. But you can, and I need you to do this. Dar Tu poți și am nevoie de Tine să împlinești aceste lucruri pentru mine. Pentru că suntem pe final de emisiune, mai am o singură întrebare.
Because we are approaching rapidly the end of this time together, I have a last question. Neprihănire prin credința mea sau prin credința lui în mine? Righteousness through my faith or righteousness through his faith in me? It is righteousness through the faith of Jesus Christ. Este neprihănire prin credința lui Isus Hristos. And this evening I've only been able to introduce righteousness by Și în faith. seara aceasta am apucat doar să facem o introducere acestui concept, acestei înțelegeri a neprihănirii prin credință. Cameron, sper să găsim un timp frumos aici în studioul nostru Cameron, I really hope that we'll find a good time together here in the studio să prezinți împreună cu noi alte câteva aspecte în predicare, so that you can share a few more things through your preaching, ca să le putem înregistra și să le oferim dragilor noștri telespectatori. so that we can record them and share them with our viewers. I pray so. Mulțumesc foarte Mă rog mult pentru pentru acesta. prezența în studio. I'm very thankful for your time in our studio. Doamnelor și domnilor, împreună cu noi în seara aceasta au fost Cameron Scottfield, Tonight we had Cameron, in this evanghelist studio, din Australia, evangelist from Australia, și Norbert Cristea, and Norbert Christia, pe care l-am avut și marți seara la direct. Mulțumesc, Norbert! whom we had Tuesday night in the show. Iată o emisiune extrem de importantă pentru viața mea și pentru viața dumneavoastră. Here we had a very, very important, O situație deosebită pe care ne-a prezentat-o Cameron. a special situation. Noi which de Cameron obicei dorim shared să with us. facem toate lucrurile singuri sau Desire to do things noi prin puterea lui Dumnezeu. or at least ourselves. Dar în through God's această power. seară Cameron ne-a spus că But rugăciunea nu ar trebui să fie Cameron asta, told us that this should not ci ar be trebui our să prayer, lăsăm pe Dumnezeu să lucreze în noi. but we should let God work through us. E o diferență fină, dar substanțială. It seems like a small difference, but it is substantial. Dacă vă simțiți că vă dezavantajează și că cineva nu va aprecia meritele, If you feel that this is to your nu trebuie disadvantage, să vă supărați, pentru că Cuvântul Lui Dumnezeu spune că nu este niciun om care să facă bine, niciunul măcar. you should not feel discomfortable, because the word of God tells us that nobody can. Ne bucurăm că ați fost împreună cu noi în această seară. Vă dorim ca pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, să vă păzească inimile, iar cuvântul care deschide viața, inima și sufletul să deschidă în seara aceasta și mintea și sufletul dumneavoastră. Sunt Cornel Drăvășan, la revedere!